tot ce știți despre taxe și impozite în țările române este cel mai probabil greșit sau incomplet. Nu era un stat care ți lua banii, ci un domn care ți închiria pământul și îți lua chiria în natură. Grâu, vin, oi, miere, bani desigur. Până când a venit haraciul otoman și a transformat totul. Astăzi vă explic cum arăta de fapt fiscalitatea românească de la primele dări atestate în 1374 până la explozia de biruri din secolul al XVII-lea. Cum se strângeau dările? Temeiul întregului sistem era un principiu pe care istoricii mai vechi îl numesc dominium eminens. Nu este o invenție românească, ci vine din concepția bizantină, preluată și de selgiuchi și de otomani. Potrivit acesteia, în ultimă instanță, stăpânirea supremă a pământului aparținea suveranului. Atenție însă la ce cuvinte folosim. Nu vorbim de un stat în Evul Mediu, în sensul cunoscut nouă azi. Țara era moșia personală a Domnului, business-ul lui, dacă vreți. Supușii erau practic chiriașii lui. Ei țineau și lucrau pământul măriei sale, iar în schimb îi datorau birul și toate dăjdile. De aici pornește totul. Și tot de aici se înțelege o evoluție prost înțeleasă în trecut. Nu feudalismul și puterea boierilor s-a întărit, ci controlul teritorial al domnului și eficiența administrației sale. Și asta cu ajutorul otomanilor, așa cum a arătat istoricul Marian Coman. Pe măsură ce suzeranitatea otomană se întărește, în secolele al XVI-lea și al XVII-lea, se întărește și puterea domnului. Poarta avea tot interesul ca domnul să fie un strângător eficient, un domn care scoate bani din piatră seacă și plătește haraciul la timp. Așa că voievozii împrumută tot mai mult din metodele administrației otomane, cea mai eficientă a timpului. Iar dreptul bizantin, cuprins în pravile, e aplicat tot mai des. Dările, vămii, așa cum apar ele în documentele slavone, erau de două feluri. Unele se plăteau în natură, dijmele, adică zeciuiala din produse, din oi, din porci, din stup, din grâne, din vin. Altele se plăteau în bani, iar termenul general pentru aceasta era birul. Cine le aduna? Aici avem două scenarii. Primul este direct printr-o rețea de dregători domnești. Peripisnicii făceau recezământul contribuabilor, birarii strângeau birul, vame și luau vama, nu vă gândiți la vame la granițe ca azi, globnicii gloabele. Cum funcționa? Până către sfârșitul secolului al XVI-lea, pur și simplu nu știm dacă și cum își ținea domnul evidențele. Probabil că prefera metoda despre care vă voi vorbi un pic mai încolo. Probabil din a doua jumătate a secolului al XVII-lea, administrația domnească împrumutul sistemul defterelor otomane, despre care v-am vorbit aici. Domnia ținea un registru, catastihul visteriei, în care birnicii erau trecuți pe nume și pe categorii, întocmai cum o făceau otomanii. Doar unul ni s-a păstrat, anume catastihul de cizle de țărani, de la toate ținuturile, și curteni, și vătavi, și neme, și popi, a lui Petru Șchiopul, de pe la 1591. Cu el în mână, domnul putea socoti pe loc venitul din dări. Înmulțea cuantumul birului cu numărul de capete și știa că scoate. Birul de altfel era o dare personală pe cap de om, nu pe pământ. În catastih se socoteau persoane, nu ogoare. Pe teren, birarii nu umblau singuri, ci cu oamenii domnești. Strângeau cisla după catastih, iar dacă birnicul nu avea de unde plăti, îi luau vita ori bucatele pe loc. În 1577, în satul Lindecești, birarii frăției iau 200 de aspri pentru birul neplătit al unui țăran. A doua metodă, răspândită peste tot în Europa, Bizanț și chiar și la otomani, era arenda. Adică venea un tip plin de bani și zicea așa domnului: Măria ta, am auzit că încasezi 50.000 de galbeni pe an, dar ai dureri de cap și cheltuieli să-i strângi, să-i transporti și cozești de lotri. Tot aparatul ăsta trebuie remunerat. Uite, eu vă pun 40.000 de galbeni acum direct pe masă la început de an și măria ta dispune de bani acum, imediat. Iar toate grijile cad asupra mea. E treaba mea cât și cum recuperez. Arendașul primea un înscris domnesc oficial
cum că are voie să încaseze în locul birarilor Domnului atât și atât de la fiecare comunitate. Satele nu erau taxate ca astăzi, om cu om, ci se lua o sumă globală numită cislă, pe care obștea o împărțea apoi singură între gospodării. În secolul al XVII-lea, cisla fixată și reașezată de regulă odată la 3 ani rămânea neclintită, chiar dacă între timp birnicii mureau sau fugeau. În secolele al XIV și al XV-lea, lucrurile stăteau cu totul altfel. Dările erau puține, mai toate în natură, se așezau și strângeau mult mai haotic. Practic, se improviza cât se putea. Doar experiența birocratică otomană împrumutată domnilor vasali a încremenit cizla în aceste rame foarte precise. Răspunderea era, cum v-am spus aici, colectivă. Ca să înțelegeți mai bine, trebuie să știți cum era alcătuit satul. Din neamuri sau din cete. Grupuri de rude coborâte dintr-un strămoș comun care slujeau și ca subunități fiscale. Cum cisla se datora întreagă pe tot satul, partea birnicului mort ori dat bir cu fugiții nu se preschia ca astăzi dacă îți permiți avocați scumpi ce tot tărăcănează la nesfârșit procesele, ci cădea pe ceilalți. La 1621, în satul Tratoșița, între două taxări, mor un om și fiul său. Obștea le plătește dările și abia după aceea li se, citez, scoate numele de la bir. Înăuntrul cetei, povara cădea apoi pe un anume cap. În 1612, birul lui Neaga, mort, a căzut după capul lui Monea, cum se spune în document, un om din ceata lui. Unde ajungeau banii? A început nicăieri separat, ci direct în cămara Domnului. Din secolul al XVI-lea însă se desparte bugetul personal, cămara, de bugetul general, visteria, din care se plăteau oastea și tributul. Despărțirea se vede deja la 1588, când Petru Șchiopul scoate un sat la vânzare și ține să precizeze: banii, citez, nu i-am pus în visteria domniei mele, ci i-am dat în treburile țării. Cine și cum scăpa de dări? Evident, scutiți erau boierii și mănăstirile prin privilegii de imunitate. Formula e limpede într-un Hrisovă pentru mănăstirea Nucet din 1501. Scutire, citez, de la vama oilor și a porcilor, de albinărit, de găletărit, de vinărit, de vinărici, de dijme, de vămeșie, de posade și de toate slujbele și dăjile, ba chiar și de dregători. Citez, nici sudeți, nici birari, nici povodnicari, nici armași, nici globnic, în schimbul la ce? Al rugăciunii și al credinței, dar și al unei datorii practice, să țină satul populat și lucrător. Mai interesante sunt însă sloboziile, adică scutire pe termen de la 1 la 10 ani, menite să umple satele pustii, ori să ridice sate noi după pustiiri și războaie. Aici e nuanța pe care puțin o știu. Slobozia se dădea numai străinilor și oamenilor nescriși, adică celor care nu erau deja trecuți în catastihul visteriei. Un birnic înscris nu se putea muta într-o slobozie ca să scape de bir, astfel s-ar fi surpat baza de contribuabili. La 1626, Tismana capătă dreptul, citez, să-și facă sat de milă și slobozie, să strângă oameni străini fără dajde. Apoi, scutirile în schimbul slujbei, militare, de pază, de hotar. Apărarea și paza țării se bazau pe servituți, adică ridicarea cetăților, posada, paza cetăților și a hotarelor, transporturile sau corvoadele. Comunitățile ce le prestau erau iertate în schimb de la alte dări. Punctele de pază, posadele, erau totodată și vămi. Cine trecea pe la strajă, plătea. Pe acest principiu își țineau pământul scutiți de bir păzitorii de plaiuri și trecători plăieșii în Moldova, derbengii de tip după tipic otoman, ca și cnejii mici boianași de țara asemeni răzeșilor, așa cum v-am explicat aici. La 1614, moșnenii din Șopârliga
se răscumpără înaintea întregului divan, citesc, ca să fie iarăși cneși pe moșia lor, cum au fost și mai înainte vreme. În sfârșit, cazurile mărunte, dar reale. Poslujnicii, adică oamenii dependenți care făceau alte slujbe decât munca câmpului, meseriași legați de curtea domnească care executau comenzi pentru domn și aveau să se organizeze mai târziu în brezle cu catastih, pecete și privilegii de la domnie. Înmulțirea galopantă a dărilor. Înainte de a vă explica cum s-a pierdut numărul dărilor în secolul al XVII-lea, să vă explic obsesia noastră cu produsele de pe domeniile Davidescu, fiindcă noi nu facem reclamă decât la ce ne place nouă să consumăm. Spre exemplu, vinasul acesta este pentru mine cea mai bună licoare pe care am băut-o vreodată în viața mea și abia aștept să turnăm un nou episod ca să redeschid sticla. Fiindcă noi prețuim gustul, nu cantitatea, așa cum vă îndemnăm și pe dumneavoastră. Domnul Davidescu mai este și unul dintre cei mai vechi fani acestui canal. Îndemnăm oastea măriei sale să-l prețuiască așa cum și domnia sa ne-a prețuit pe noi. În plus, cine se numește pe sine patriot trebuie să susțină economia națională și deopotrivă pe cea a fraților noștri de peste Prut. Căci toți una suntem. Cumpărați național, cumpărați din Basarabia, cumpărați de pe domeniile Davidescu. Hai noroc și când o fi mai rău, așa să ne fie. Ca la 4 dimineață, când se duc oltenii în piață. În secolul al XIV-lea, dările erau puține și aproape toate în natură. Cel mai vechi act intern păstrat al Munteniei, Hrisovului Vladislav I pentru mănăstirea Vodița din 1374, dăruiește pur și simplu, citez, gălețile, darea în grâne dintr-un sat. În fruntea tuturor stătea dijma sau vama turmelor. În bani se lua aproape numai perperul, care la origine era o monedă bizantină. Însă, pe măsură ce tributul către poartă crește, iar domnii introduc metode birocratice otomane pentru a scoate bani din piatră seacă, cum vă ziceam, birul crește, iar dările bănești se înmulțesc. La 1636, Vasile Lupu scrie țăranilor, citez, să dați de un nume câte 2 sloți, ce este dajna cinstitului împărat. Iar la 1646, birul e numit direct slotul Haraciului. Cronicarii munteni din secolul al XVII-lea se plângeau explicit de proliferarea lor, adăugând că locuitorii nu mai știau câte dări datorează și când. Istoricii au estimat peste 30-40 de categorii distincte de obligații fiscale în secolul al XVII-lea. Apăsarea ajunge atât de mare încât țăranii fug de pe moșii, uneori culmea, chiar peste Dunăre, la otomani, unde nu exista iobăgie. Satele părăsite pentru a feta birul sunt declarate hiclene și dăruite boierilor loiali, mai cu seamă în vremea lui Matei Basarab. Cât de brutal lucra mașina fiscală, ne arată un caz din 1653. Un oarecare toader fuge de bir. Birarii îi prinde nevasta și, neputând ea plăti, o poartă legată din sat în sat, până când un alt om, Stoica, se pune chezaș. La urmă, birarii vin cu oamenii domnești și iau samarineanului chezaș un bou și o vacă. Topul celor mai însemnate dări. Dările s-au multiplicat dramatic în secolele 16-17 pe fondul eficientizării administrației și lărgirii autorității domnești cu ajutorul otomanilor, care aveau de profitat din asta, așa cum vă spuneam mai înainte. Promițând porții haraciuri tot mai mari, noii domni trebuiau practic să inventeze noi și noi dări. Existau dări pe orice, numai pe aer respirat nu. Acum, pe scurt, cele mai vechi și mai întâlnite, urmând ca să detaliez în shorturi dedicate fiecăreia în parte. Primul este perperul, din grecescul hyperpiron, monedă bizantină de aur, este cea mai veche unitate de calcul fiscal atestată în Muntenia. Nu era neapărat o monedă efectivă în circulație, ci mai ales o unitate de cont în care se exprimau obligațiile bănești. Apare încă din Hrisovul din 1374 pentru mănăstirea Vodița. Vladislav dăruia anual, citez, 1000 de perpe din casa domniei mele
și 300 de perpe pentru săraci. 2. Dijma era darea generală în natură, reprezentând a 10-a parte din producția agricolă, de unde și denumirea slavonă desetina, adică 10. Se aplica grânelor, vinului și probabil și altor produse ale pământului. Dijma alimenta rezervele curții, iar scutirile de ea sunt printre cele mai timpurii privilegii acordate mănăstirilor. 3. Găletăritul în Moldova, Iliș din turcescul Aluș, era o dare în grâu, calculată în găleți, unitate de măsură pentru cereale. Reprezenta practic dijma cerealelă transformată dintr-o cotă procentuală variabilă într-o sumă fixă, exprimată în găleți pe gospodărie sau pe unitate de teren. Apare în chiar cel mai vechi act intern muntean din 1374. O găleată plătea și țăranul care voia să se mute pe altă moșie, așa numita găleată de ieșire. Era una dintre principalele dări în natură care alimentau cămările domnești și, prin urmare, și obrocurile acordate mănăstirilor, cele 220 de găleți de grâu pe an pe care Mircea cel Bătrân le dăruia Cuziei în 1388, proveneau tocmai din acest tip de dare. Vinăriciul era darea pe vin. O cotă din producția de must sau vin a fiecărei gospodării viticole. Atestat încă de la 1389 și 1429, era un venit gras într-o țară plină de podgorii. Apare explicit în documentele de scutire. Mănăstirile și boierii privilegiați primeau scutiri de vinărici printre primele imunități fiscale enumerate în scrisoave. Era colectat toamna la cules de globnici sau de birari domnești. Oieritul sau vama oilor era zeciuiala din oi, una din 10. Se aplicau tuturor turmelor, indiferent unde pășteau. Pe porci la fel, însă se numea gorșnitul sau gorșna. Aceasta se lua din porcii îngrășați cu jir în păduri. Cum pădurile erau ale Domnului, crescătorii plăteau pentru ghinda sau jirul consumat de porcii lor. Însă ce se lua din porcii de gospodărie se numea desetina sau vama porcilor. Ambele se colectau în natură și erau dări individuale în sensul că se calculau pe numărul de animale al fiecărei gospodării sau pe turme, deși responsabilitatea de a le plăti era solidară la nivel de sat. Vădrăritul era o dare pe producția de vin, calculată per vadră, unitate de măsură pentru lichide care încă se mai folosește în regiunea mea, complementară vinăriciului, dar distinctă, probabil aplicată la un alt moment al procesului de producție sau de vânzare. Pogonăritul era o dare pe suprafața cultivată cu vie, calculată în pogoane, care iară se mai folosesc încă în regiunea mea. Împreună, cele două dări arată că viticultura era impozitată dublu, o dată la suprafața plantată, o dată la producție, semn că era o sursă importantă de venit fiscal. Apar în documentele din secolul al XVI-lea în contextul multiplicării reformelor fiscale impuse de creșterea obligațiilor față de poartă. Albinăritul, adică zeciuiala pe stupi, era una dintre cele mai vechi dări în Muntenia, pomenit în privilegii încă din 1425, în Dania pentru boierul șerban, care primește voinigeștii scutit de, citez, vama oilor, a porcilor, albinărit, câblărit, gloabe. Albinăritul e enumerat, deci, alături de dijmele fundamentale. Nu-i de mirare, de vreme ce mierea era principalul îndulcitor, iar ceara principalul material de iluminat și produs de export al țărilor române încă din secolul al XIV-lea. Cășăritul, numit și cășărie, era darea în natură din brânza pe oi, o cotă din producția stânelor. A nu se confunda cu oieritul. Observați încă o dată cum se suprapuneau dările. Nu e legat de gospodărie, ci de producția pe lactate. Prima atestare documentară certă e din 25 iulie 1524, când domnitorul Munteniei dăruie cășăritul din județul Pădureț pentru întreținerea bolniței și casei de călători de la mănăstirea Argeș. Boierii, stăpânii de plaiuri, adică de munți, luau și ei cășăritul de pe munții lor.
închei mai bine aici, înainte de a se scurge o săptămână până termin cu atâtea dări suprapuse. Nu de alta, dar poate dau ideea nafului. Dacă a rămas ceva neacoperit de acest episod, nu ezitați să ne spuneți în comentarii. Însă, numai după ce ați pus grozavă dijmă pe butonul de abonare și crunt bir pe clopoțelul de notificare. Sunt Adrian Gheorghe, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Mă despart urându-vă, așa cum Maria sa Vlad o obișnuia să-și încheie scrisorile sale slavone, urându-vă din toată inima și Dumnezeu să vă veselească. Amin.